Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. A fost o seară emoționantă, o gală în care discursurile au curs, printre laude și promisiuni tipice lumii divertismentului. Dar nimeni, absolut nimeni, nu era pregătit pentru ceea ce Halil Ibrahim urma să facă. În mijlocul unei săli pline de vedete, camere de filmat și lumini, actorul a încălcat protocolul cu o frază care a transcendat pereții scenei. A strigat, fără teama de judecată, fără să se gândească la consecințe: "Nu mă lăsa fără tine", adresându-se Slatirkoglu cu inima la gură. Publicul și-a ținut respirația și, pentru o clipă, timpul a părut să stea în loc. Nu era o scenă de telenovelă. Era viață, emoție reală, confesiunea pe care nimeni nu aștepta. Intensitatea cu care Halil Ibrahim a rostit aceste cuvinte nu a lăsat loc de îndoială. A vorbit dintr-un colț adânc al sufletului său. Nu exista niciun scenariu, nici o repetiție, nici o cameră de filmat care să fi putut anticipa acel moment. A fost un urlet de dragoste, disperat, aproape poetic, care a transformat scena într-o confesiune. Slatirkoglu, care era în public, și-a dus mâinile la gură, vizibil afectată. Reacția ei a provocat rapid murmure, suspine și aplauze din partea publicului. Nimeni nu știa dacă ceea ce se întâmpla era o declarație, o rugăminte sau un amestec imposibil al ambelor. Chimia dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu fusese întotdeauna prezentă, chiar și atunci când insistau să nege zvonurile sau să devie întrebările. Dar în acea noapte, fără măști sau strategii, era clar că exista o legătură care depășea camaraderia. Fraza, încărcată de emoție, a rupt orice bariere profesionale. A fost un apel direct către sufletul Slatirkoglu, o cerere care nu avea nevoie de traducere sau analiză. Halil Ibrahim nu vorbea cu o colegă, vorbea cu femeia care, cumva, îi umpluse lumea de sens. Rețelele de socializare au explodat în câteva minute. Clipul momentului s-a răspândit pe mii de ecrane, iar comentariile au fost imediate. "Nu l-am mai văzut niciodată pe Halil Ibrahim așa", au scris unii. E ca și cum s-ar fi dezgolit emoțional în fața tuturor, au susținut alții. Sinceritatea gestului, atât de crud și frumos, a atins o coardă sensibilă chiar și în cei care nu i-au urmărit îndeaproape cariera. Pentru că ceea ce s-a văzut nu a fost doar un actor pe scenă. Era un om care iubea fără filtre, fără măsură, fără frică. Slatirkoglu, la rândul ei, nu și-a putut stăpâni lacrimile. Privirea ei le-a căutat în lumini, iar când ochii lor s-au întâlnit, totul a dispărut. Nu au existat cuvinte, doar o înclinare lentă a capului, un amestec de uimire, tandrețe și confuzie. Ce faci când cineva te iubește într-un mod atât de public, atât de pur? Nu există manual, nu există răspuns perfect. Doar inima poate decide cum să acționezi în fața a ceva atât de profund uman. După plâns, Halil Ibrahim nu a încercat să-l justifice. Nu s-a corectat, nu a râs de sine, nu a fugit de emoția pe care tocmai o arătase. Stătea acolo, privind-o pe Slatirkoglu ca și cum întregul univers ar fi fost rezumat în acea pereche de ochi. Sala a erupt în aplauze, dar el părea să nu-i audă. În lumea lui era doar ea. Și în a ei, doar acea frază care probabil avea să rămână gravată pentru totdeauna. Prezentatorii galei au încercat să continue, dar atmosfera nu mai era aceeași. Totul se schimbase. Ceea ce trebuia să fie doar o altă ceremonie era acum o bucată de istorie emoționantă pe care mulți o vor purta cu ei. Era ca și cum toată lumea ar fi înțeles că tocmai fuseseră martori la ceva irepetabil. Un act de iubire atât de curajos, atât de neașteptat, încât cu greu s-ar fi repetat în același context. Întrebarea din aer era inevitabilă. Ce va face Slatirkoglu acum? Dar în adâncul sufletului, nu era vorba despre asta.
Lucrul important se întâmplase deja. Halil Ibrahim spusese ceea ce îți atac, întrebase ceea ce mulți se tem să întrebe. Vocea lui, tremurândă, dar fermă, continua să rezoneze în fiecare colț. Nu mă lăsa fără tine. Nu era doar o frază aleatorie. Era o rană deschisă. Era o afirmație care cerea un răspuns, da, dar și un salt în gol. Mass media a început instantaneu să speculeze, dar niciun reportaj nu a putut surprinde energia momentului. Doar cei care erau acolo știau că fuseseră martori la ceva magic. Nu era vorba doar despre spectacol. Era vorba despre cum un sentiment autentic poate străpunge toate structurile și ne poate aminti că dragostea, atunci când este adevărată, nu are nevoie de explicații. Fanii ambilor actori, cunoscuți pentru intensitatea lor, erau sfâșiați între emoție și incertitudine. Unii au sărbătorit curajul lui Halil Ibrahim, alții s-au întrebat dacă mersese prea departe. Dar nici cei mai sceptici nu au putut nega că fusese unul dintre cele mai autentice momente ale anului. Pentru că dragostea, atunci când este exprimată așa, fără frică și fără măști, doare. Dar și salvează. Slatircoglu nu a făcut nicio declarație în acea seară. Pur și simplu a părăsit locul de desfășurare în tăcere, însoțită de echipa ei, cu ochii în jos și inima expusă. Halil Ibrahim, în schimb, a rămas până la sfârșit. A stat de vorbă cu câțiva colegi, le-a mulțumit organizatorilor și, din când în când, s-a uitat spre ușă, ca și cum s-ar fi așteptat să o vadă apărând din nou. Dar nu a făcut-o. Și poate că acea tăcere a fost mai revelatoare decât orice răspuns. A doua zi dimineață, primele pagini purtau chipul lui și acea frază ca titlu. Nu mă lăsa fără tine. O rugăminte care nu-i mai aparținea doar lui. Acum aparținea lumii. Tuturor celor care au iubit vreodată fără rezerve, tuturor celor care știu cum e să te temi să pierzi ceea ce contează cel mai mult. Halil Ibrahim vorbise în numele multora, fără să știe. Și ecoul său încă umple aerul. Poate că dragostea adevărată este genul care nu se teme să se devină vulnerabilă. Care nu se ascunde în spatele contractelor, programărilor sau luminilor de studio. Care revarsă când te aștepți mai puțin, ca un râu imposibil de stăpânit. Și în acea noapte, în fața tuturor, Halil Ibrahim ne-a amintit exact asta. Că atunci când iubești cu adevărat, există o singură rugăminte posibilă. Nu mă lăsa fără tine. Pascali.